Bună, mergem să zicem un episod de San Andreas Multiplayer. Să putem să dau options. Uite așa. Uite așa, uite așa. Acum îmi place mai bine. Îmi merge acum mai bine. Să putem slash view board care rapidă. Bă, mi-am luat de aia care să nu pot, deși deci acum tu slash teleportari tu slash help tu slash help teleportari tu slash teleportari. Uite, deci parcurs și parcurs. Primul care îl văd îl fac. Bă, ăsta. Se face fără. Deci cred că așa se face, pe altele cam greu. Deci acesta este ultimul și asta e foarte bine. Acum vreau de aia care cum am vrea să se bă, ce? Bă, vei cădea. Uite, bă, cați-și. Deci, la ăsta m-am muncit 5 ani. M-am antrenat, deci puțin la asta. La acest. Și tot nu l-am putut. La cum are de aia. Uite, bă, fac și eu șmecherii. Tu slash teleportari parcurs. Aș vrea la parcurs. Deci punem un elicopter de pace, tu slash, că nu suntem de aia 3 ori. Deci, bă, ce facem? Dă la mai mic. Deci, uite cât aveam să merg. Tot crede că e prea mare. Să o stâng nu vreau. Te bag antrenă la parcurs. Ce trebuie? Bă, trebuie pe sus. Prin spate. Bă, pe unde? Repaci.
Uite, așa se face. Al doilea parcurs. Începem //. Parcurs și S. Uite că face. Credeam că voi cădea după pe acolo, după pace. Mi-am luat ce point. Uite, așa îmi place să sar. Unde? What? Ok. Eu întrebați cum fac acest lucru, adică cum sar pe 0. Clar că nu pot fără sărit. Activare? Pe unde? Pe unde ne-a pus și nouă. Știu eu șmecherii. Wow. Acolo. Sper să câștig ceva. Uite cum voi sări. Unde? Bun. Mai am, oare?
Aici. Nu știu cum. Bă, uite, bă. Deci nu pot mai departe și scriu leane, slash leane, slash de leporta easy parkour. Are easy? Ce? Ce face? Bă, unde? Nu am putut. Nu și acest checkpoint. Uite. Cum merge? Da, bă, te încurcă. De? Cum să fac, bă? Aici eu fac. Aici este țipă. Bă, nu merg tastele. Uite. Ce? Uite. Deci dacă nu merge, va fi doar atât episodul. Vă mulțumesc pentru că ne-ați vizionat. Ne vedem de la revedere cu un nou episod. Pa, pa!